Tu sansaro Somna cai Hai sartute Hai moloi so Alo Hai dă drumul la copurile mai tare De la moloi Moloi socru mic, fraților, dragi familia lui Bagă pe ina Pentru tinerii căsătorii la vinul moloi Pentru socru mare, socru mic Șor Pentru Maia Daniel Maia Daniel Pentru toți vulturii Pentru toată lumea prezentă să rămână strase copiii dăi de la Moloi pentru toți vulturii și pentru toată lumea, toată nunta prezentă Potcoama, Costești, Pitești, Izmiceni, Caracal, Osica, Balș, Sintești de București, toate județele, mă pe toată, Drăgănești de Olc, să-i lumea, că sunt prea mulți să trăiască. Ios! Tu sansaro Somna cai Ai salto de Niegla Tu sansaro Somna cai Ai salto de Niegla Rămau șor Haide Tortică, o percuție. Dai, râpă cu percuțiile. Sonos. Veniți Arabia cu arabii, băi arabii noștri. Veniți cu fratele vostru alerde. Tomoșarii României, veniți cu vină cu fratele. Vină cu pacate. Vrea socru mic. Să vină arabii, facem spectacol la fiecare masă. Ca așa e frumos de 5 minute. Lângă fratele vostru arabii. De asta v-am adus din Arabia. Că voia mama dracului. Haide! Uite vin puterile. Percuțiile! Arabii României. Bine ce pune. Să-ți meargă și ție bine, fratele meu. Hai moloi. Șor, de la mine pentru topa asta. Așa e frumos să băgăm la tobe bani, să vă trăiască copii. Așa, bă, frații mei. Și de la tortică, și de la tor pentru tobe ăla. Percuțiune! Rupe! Lasă pe ei! Bagă tot! Vulturii! Bine! Trebuia să faci o gaură aici. Bravo! Sau, ia-o să-l ce spuneți. Privire! Bravo, mă, tortică, bravo, frații mei, mă! Vulturii mei, mă! Moșortorire! Ne-ai dat la maxim! Tare, veriți prima zi, este cred mai tare ca aia răspunsele. Să spuneți și de una în cap. Bine ați venit! Bine ați venit!
percuție! Bine, bine! Hai, dă-ți bune! Arabii, mă! Te iubesc, tortică! Bine, mă, vulturii! Vulturii din Drăgășana! La ora asta fac mulți bani. Vulturii din Drăgășana, la lăutar dă mulți bani. Fă număr, că la 10 milioane. De la tortică, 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 tortică. Tor. Privire. Ia mă capul. Privire. Spectacolul ăsta rămâne în istorie. George Cameramano, care băgă pe Facebook, pe YouTube. Bine ați venit! Solos, ușor. Pentru toată lumea prezentă.